Salutare dragilor și Doamne ajută la toată lumea! Iată că suntem deja în excursia noastră din Maramureș. Iată că în spatele nostru avem un peisaj montan superb. Suntem pe dealul Ștefăniței la pensiunea Brad de 3 Margarete, unde ne-am oprit să luăm micul dejun. După aceasta vom continua mica noastră excursie către un hotel unde vom sta la spa și ne vom petrece timpul astăzi. În spatele meu este un peisaj care îmbină toamna cu iarna și am să vă arăt și de ce. Puteți vedea în partea dreaptă un peisaj de toamnă și în partea stângă pe acel mic lanț muntos, pe acei mici munți. Din față se poate vedea deja zăpada, prima zăpadă din acest an. Dragilor, suntem aici la hotelul despre care v-am spus mai devreme. Am și terminat șederea noastră aici. Suntem de circa 3 ore jumate, 4 ore. Deja suntem sătui de apă, așa că am decis să plecăm, să mergem să mâncăm ceva mâncare, dar am decis să nu ne întoarcem pentru că lăsăm și pe altă zi distracția cu apa. Iată, ne aflați la cabană. Uitați view din spatele meu, ce frumos se vede. Suntem la cabana din deal Vișeu și tocmai ce am ajuns, nu de mult, ne-am instalat lucrurile. Vreau să vă arăt și cabana pentru că este superbă. Uitați cum arată în partea din față. Sus sunt 3 dormitoare, 2 în față și unul în partea din spate. Jos un dormitor cu 3 locuri, 2 paturi, unul de dublu și unul simplu și băi în fiecare dormitor, în afară de cel de jos care are baia comună. Este o cabană foarte frumoasă și peisajul este unul destul de frumos printre acești copaci. Se vede orașul și arată foarte, foarte bine. Mergem să facem niște cumpărături și să vizităm puțin orașul, să vedem dacă avem ce să vizităm și revenim. Și dragilor, suntem în micul muzeu organizat aici, aranjat aici în gara de unde pleacă mocănița de la Vișeu și avem în spatele meu un tren de linie largă. De data asta e o locomotivă pe abur, dar este o locomotivă clasică. Ce s-a auzit este o mocăniță care tocmai se pregătește să parcheze. Acesta din spatele meu este un tren fabricat în 1955, 1956, mă scuzați, și este fabricat la Reșița, printre modelele fabricate în România, primele modele fabricate în România cu abur. Și acesta este modelul pe care l-ați văzut și în spatele meu, da? După cum spuneam, fabricat la Reșița 1956, linie clasică, deci un tren, o locomotivă clasică cu abur. Ne vom urca puțin și în ea să vă arăt cum arată și la interior. Și iată cum arată și la interior. Aceasta pe aici se alimentează cu lemn. Aici este practic punctul de control al locomotivei, sistemele de frânare și accelerare. Aici este partea din care vin cărbunii și se luau cărbunii și se băgau aici în zona aceasta pentru a încălzi acele cazane, recipiente mari care făceau ca totul să funcționeze. Și aceasta este prima mocăniță, le luăm în ordine ca să vi le arăt. Merge maxim cu 40 de km la oră. Volumul de apă ne arată acolo 5 metri cub și cărbuni 5,5 tone. Avem apoi o locomotivă mai mică, tot așa de linie îngustă, unde intră 3 metri cub de apă. Viteza, cai putere 150, ceva similar cu aceasta, am mers noi, foarte, foarte asemănătoare, viteză maximă 30 de km pe oră. Nu am observat până acum partea asta de felinare,
care la început probabil erau, având în vedere partea asta de ieșire și părțile astea de jos, cu siguranță erau făcut foc în ele și așa luminau. Aceasta este următorul model, da? Volumul de apă 2,5 metri cubi, mai mică, cărbuni 1,2 metri cubi. Ușa este deschisă. Haideți să urcăm și să vedem și detalii de la interior. Da, deci în partea de sus aceste robinete sunt prezente. Aici par să lipsească niște componente. Avem reglaje, de aici se deschide ușa de un gemuleț care se deschide destul de interesant. Oh, ce fain se deschide gemulețul ăsta. Da, destul de interesant. Aici în partea de spate nu avem, nu știu unde se stochează lemnul, cărbunele, sincer să fiu, pentru că nu avem aici. Aici sunt spațiile de stocare. Vedeți, un amănunt care dacă nu-l știi de la început, aceste uși care ajung direct la partea de lemn. Deci se pot scoate lemnele direct. Niște amănunte pe care, dacă nu ești un cunoscător sau un pasionat, nu ai de unde să le știi. Și ultima, cea mai simpatică de aici din parc, este aceasta. 50 de cai putere, 15 km/h viteză maximă. Ce observăm este că pentru cărbune are acesta mic vagon separat. Și sunt chiar și urme de cărbune aici în acest vagon separat. Și pe aici se făcea alimentarea. Se deschidea ușa asta, care acum nu se mai deschide. Se făcea alimentarea. Aici probabil erau niște becuri care luminau și aici la cărbune, în caz că se folosea și noaptea. Pare a fi mai veche decât celelalte. Vedem sus robineții care sunt acolo. Pare a fi cât de cât completă. Cu siguranță nu a funcționat de mult și pot să vă spun acest lucru pentru că am văzut cum arată partea asta de componente de mișcare la celelalte și părțile astea toate care se mișcă, la celelalte erau foarte bine unse, inclusiv aici, pe aici se unge, se face ungerea. Și piesa de rezistență este această Dacia 1310, perfectă pentru a merge pe calea ferată. Este modificată în așa fel încât să poată să meargă pe traseul de linie îngustă. Am ajuns și pe Valea Vaserului cu mocănița. Un peisaj superb din ce am văzut până acum. Suntem în primul vagon al mocăniței, suntem în trenul numărul 1, avem încălzire pentru că deja este sezonul rece, suntem într-un compartiment de 10 locuri, ne îndreptăm către primul punct în care vom sta aproximativ 15 minute din câte ni s-a spus.
Vă prezentăm Mocănița și din afară puțin. Iată că am ajuns și în cea de-a doua, a treia stație, dacă o luăm în considerare și pe cea din care am plecat, unde probabil este și finalul călătoriei noastre. Am venit să ne dăm cu telegondola de aici, de la Pârtie, Pârtia de la Borșa. Arată totul foarte bine, pregătit. Să vedem cum o să fie. Am ajuns la punctul intermediar unde este lacul artificial și este ceață. Nu se prea vede nimic. E ceață. De la coborârea intermediară, de la telegondolă, mai sunt 400 de metri de pantă abruptă până la lac. Suntem aproape în vârf. Și abia pot să respir că am alergat. Că am crezut că e mai aproape. Uitați ce frumos se vede apa. Păcat că e ceață. Aici sunt bărci, hidrobiciclete. În momentul de față nu-i nimeni. Și apa parcă e atât de limpede încât parcă nici măcar nu e apă. Vezi perfect prin ea toate pietrele și intrarea asta e foarte frumoasă. E spectaculos de frumos. Culoarea asta verzuie, albăstruie. Să mergem un pic și pe ponton. Hai să vedem cum se simte. Uai, cum se simte pontonul ăsta. Oare cu ce-i făcut jos? E cu butoaie? Cu... Ce-o fi făcut? Uai, ce frumos, mă! Uitați ce frumos se vede până în adâncime. Fiind apa atât de frumoasă, suntem pe ponton. E o senzație foarte frumoasă. În hidrobiciclete au plouat. Au fost ploi și de asta este și ceață. Dar uitați cum se vede în apă. Și aici cred că îți vreo 4 metri adâncime. Frumos. Chiar dacă. Așadar, dragilor, ne apropiem de finalul excursiei noastre. Începem să ne strângem bagajele, să ne îndreptăm către
casă, pentru că acum trebuie să eliberăm cabana. Este undeva la ora 10, ultima zi, a treia zi din excursia noastră. Vă vom lăsa la acest final de video și costurile pe care noi le-am avut cu această excursie și vrem să vă spunem că urmează să ne îndreptăm către casă. Sperăm că putem filma și pe drum și că vom avea ce să filmăm, dar dacă nu, bineînțeles, vă spunem un călduros la revedere și vă mai așteptăm să urmăriți canalul nostru cu un like și un subscribe aferent.